sunt emoțiile și gestionarea emoțiilor. Dar acest lucru ține de o putere pe care trebuie să o găsim în noi ca să ne ajutăm să fim mai bine. Când sunt verbal, măcar nu mă simt bine, sunt supărat, sunt așa, nu-mi place, mă doare. Când nu sunt verbal, atunci chiar ai nevoie de un terapeut. Foarte multă răbdare, multă experiență să știe ce are de făcut. Și încă o dată spun, într-adevăr, avem acești lucruri în care i-am spus enormă, nu am să mint. Totul costă. Programul lui este de la școală până de la 8. Când vă spun concret în cazul voastră, care Notul nu este în fiecare zi, dar este de 2-3 ori pe săptămână. Și cu toate acestea se poate. Dar da, sunt costuri foarte mari. Am avut noroc să le putem să le susținem